Salut și bine m-am găsit la noul meu episod de pe acest canal și astăzi vom juca Forza Horizon 5. Și sper ca în următorul episod cu Forza Horizon 5 ca să-mi scrieți cu ce mașină vreți să joc. Orice mașină care am. Stai să reintru. Mai întâi o să dați notă și voi la Huracanul ăsta. Adică e frumos. Interiorul. Mamă. Asta este interiorul. Dar urât face, bă. Urât face, mă. Are dragi cumva? Așa. Deci am mașina asta, aceasta, asta care ți le dă la început, asta de 500, asta de 2 milioane, asta și asta. Numai că îmi lipsește o mașină și nu știu care. Asta este. Mai se întâmplă. Mai că-s bun și eu. Am listul. Au și ceva. Hai să o tunăm. De ce nu? Dacă tot da vorba aia. Asta e, din păcate să-i fac doar aici. 1800. Oh my god. Ok, 4000 în total. Aul, o să mă usturi la buzunarela. Na. Hai bine, hai că mai o băgăm. Îmi cheltui toți banii. 10.000 deja. Plus 4, 7. N-avem nicio treabă, na. Avem banii, vorba aia. Dacă să-mi alunece mașina din cauza voastră. Brakes. Îmi trebuie frâne, că fără frâne n-am ce să fac. Nu, lasă. Nu. Ok. Să fie doar mai grea, dar plus 22 de kg. Hai, pentru voi ce nu fac eu. Install. O să mă usturile buzunarelul, dar asta este. Vorba aia, dacă avem bani, îi cheltuim. Nu, hai să vedem, amă, domnul Huracan. Spider, ce-o fi, nu mă pricep. Ia. Ce pot să facem? Cursălică. Hai. Nu asta. Hai asta. De ce nu? Why dacă îmi face? Să știți că joc de pe controller, dacă mă auziți. Dacă îmi face mașina asta. Hai. 0-100. 1, 2, 3, 4, 5, 6 secunde. Scuzați-mă pe mine că conduc cam prost. Ia, hai de aici. Senzație, mă, senzație. Dar bine, în urcare urcă și mai greu. Adică merge mai greu.
destination. You have arrived at your destination. Mamă! Hai, da? Da? Sunt cam slăbuț, dar sincer chiar nu știu. Bă, azi am tunat-o, azi o să conducem. Vorba așa, așa. Am și emoții, da? Încercăm. Oh my god. I'm scary. Oh. Sunt decimat. Dacă nu ne-am bătaie, mă mir. Ia, hai da. Bă! Scuzați-mă pe mine că-s prost. Mamă, locu! Mamma mia, mamma mia! Și ce-mi pică, ce-mi pică, ce-mi pică! Really? Really? Aș fi eu ultimul slab, dar nici chiar așa. Really, bro? Bă, scuze că că am vorbit, numai că a intrat cineva la mine în cameră și na. Și am condus și mai prost. Măcar atât. Dacă sunt slab, măcar să am bani, vorba aia. Hai să vedem cât... hai să mergem aici. Nu la cursă, doar să sărim. O să conduc doar din first person. Arată prea fain. Și fac asta de pe controller.
Hai da. Miau. 400 meters. Turn sharp left. Turn sharp left. Hai că conduc și așa sper să nu Turn around when it is safe to do so. Bine, am luat-o bine, nu mă interesează. Recalculating route. Până... Odi. Ia, hai să facem ceva. Wespin. In 400 meters. Turn left. Deci, eu nu vorbesc că vreau să aud minunăția asta de nu știu cum să zic. Doar fiți atenți. In 400 meters. Turn right. Dă-te, bă! Oh! Hai că... am făcut-o și eu de sânge. Turn right. Au. In 400 meters. Turn sharp left. Turn sharp left. Turn sharp left. Turn sharp left. In 200 meters. Turn sharp left. Aoleu. Turn sharp left. Turn sharp left. Mi-a plăcut. Nu știu de ce. Da. Da, na. Hai, 0, 100 de aici. 3, 2, 1 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. You have arrived at your destination. O mașină prinde 200. 206 în a patra viteză. Și 206 maxim. Hai, 3, 2, 1 și... Hai, da. În a șasea 100 doar. În a șaptea 100. Mă așteptam la 200. Nu la 100. Hai, 200, 200, 200, 200. Hai. 495. Mamă, cât am sărit, bă, ca nebunul. Mama mia. Uai. Săracul Lamborghini. În sfârșit. Dați o notă la Lamborghini-ul ăsta. Să dați în începutul videoclipului să vedeți cum arăta și cum arată acum. Bătut de soartă. Bă, bătut de soartă direct. Oh my god. Ia, hai să luăm... De aici? Da, bă. De aici facem nu știu ce. You have just unlocked a permanent perk. Taci, mă. This applies a permanent bonus to this car. This applies a permanent bonus to this car. Da? Oare ce s-a întâmplat că am venit iarăși la Casa Bela, care cred că o știți.
Mai știți la început când am zis mașina asta de 2 milioane? Hai, o las pe următorul videoclip sau nu? Hai să luăm amucă. Deci să știți că interiorul nu-i fain, să știți de pe acum, nu prinde mult. E nașpa mașina. Chiar dacă o costă mult, o să o vând. Ia. Uai de capul meu cum arată. E și rară, și legendară. Uai da cum face. Deci că e din anii 90. Și să știți, Lamborghini-ul prinde 200 pe autostradă. Să știți, Lamborghini-ul prinde 200, numai că n-am ca să vă arăt că îs eu mai deștept. Aproape deloc. Asta e partea a doua. În a treia, 100, vezi că e bine. Da, cam nu mi-a ieșit. Da. Da. Hai să mai deschidem niște mașini dacă am. Aici. Stați leacă că Cars. Mai nu. Aici. Gift. Așa mai ziceam și eu. Așa, dowling, așa. Prism, așa. Informations. Gift card. Car. Hai că vorbesc eu foarte bine. Ce vrei de la mine? Eu sunt eu. Eu trebuie... Ai, Doamne, nebunesc. Ia. Aoleu. Points. Super wheel spin. 3 big spins, 3 big prizes. Wow. This is a super wheel spin. Wow. Let's test it out. Wow. What is this? Hey yo, bro. What is this, bro? Hey yo. Iar. N-am nevoie de mașină. Hey yo, bro. Super wheel spin. Aha. Super wheel spin. Am mâncat pe mine în cur. Îmi trebuie mașini, îmi trebuie. Ce-mi trebuie? Nici eu nu știu ce-mi trebuie. Mie îmi trebuie bani. Bani mulți. Ce se întâmplă, mă? V-am zis Forza Horizon. Dacă vreți cu adevărat să vă jucați Forza Horizon, trebuie să știți să jucați. Nu ca mine. Nebun. Casa bella. Da, și normal, da. Căsuța bella. Hai să vedem. Oh. Ia mai cars. No ways. Eu nu știam că pot să fac asta. Acum știu. Nu, asta le lăsăm pe episodul următor. Le lăsăm pe... Nu există. Nu există. O tunez pe asta, doar pe asta. Da? Vai de capul meu, de zilele mele, vai de steaua mea. Nu pe asta, o tunăm full, am bani. Nu săracă de data asta. Am bani. Nebunesc. Turbo. Launcher. Nu. Atunci, nu.
brakes. Nici eu nu știu ce să fac la mașina asta, că e full. Da, am bani, nu mai sunt sărac lipit. Mamă. Da, și normal că vreau să fac asta. Vorba aia, cine nu vrea să facă chestia asta? Tu începi. Vai de capul meu. Da, mai bine nu, hai lasă. Dar de ce nu? Vorba aia, de ce nu? Nu știu la ce ajută asta, dar... Sport diff, race diff, habar n-am ce înseamnă. Da, mai bine de asta. Nu știu, dacă nu. Îi pun și spoiler, că nu se poate fără. Da, mai bine. What the fuck? What the fuck? Ok. Da, lasă. Și mai rămâi tu. Da, hai mai bine, lasă. Hai, install setup. Buy now. Deci eu deja regele. My name is Forza Horizon 5. 5. My name is Forza Horizon 5. Nici nu știu dacă am pronunțat bine. Deci fiți antena minuții. Uai. Una întâia, mama. Asta e mașina mea preferată, bă. Ioi. Bă, cum se duce, bă, e nebună. Nebună. În a doua 100. Nebună. Nu, cu asta e imposibil să mă duc eu pe autostradă. Deci cine nu se duce pe autostradă cu asta, e imposibil să nu te duci, bă, cu asta te mândrești dacă te duci pe autostradă. Asta e prea puternică, nu pot să controlez. Dar cum face, bă? Are și frâne mașina. Spoilerul are draci. In 400 meters, turn sharp left. 400 meters, turn sharp left. Nu! Dracu. Ok. Turn sharp left. You have Now arrived hi, at your babe. destination. Turn sharp left. Vai de capul meu, de zilele mele. Cât prinde, mă? Nu mă interesează că m-am lăsbit. 200! Am You nebunit. have arrived early. Horizon Arcade will begin soon. 200! Vai de capul meu, ce l-am lovit pe sărac copil. Copil, ce-o fi? La 7, mamă. Bun, hai că vă las și eu. Mașinile alea bonus le las pentru următorul video. Arrivederci și nu uitați de like și subscribe și cu clopoțel. Pa, pa!